se numesc categorii. Alors, quelle est leur place? C'est le blanc. Locul lor este tocmai spațiul alb. Parce que le texte est complet, il leur dit rien. Pentru că textul nu le spune mai nimic. Et ils vont lire le noir, comme ils disent, la lumière noire à partir de la lumière blanche. Deci ei vor citi lumina neagră în funcție de lumina albă. Et c'est comme ça qu'ils interprètent, qu'ils font des midrash aussi. Fac și midrash în felul ăsta. Par exemple, de exemplu, et je vous avertis aussi que appliquer les 10 catégories à tous les textes bibliques, aplicând cele 10 categorii la toate textele, très difficile. Devine foarte dificil. Mais le Zohar, lui, ne l'entend pas de cette oreille. Dar Zoharul nu înțelege în felul ăsta. Il sait comment trouver les remèdes. El știe cum să găsească aluziile. Il sait parfois c'est ahurissant, mais ça. Uneori e de neînțeles. Par exemple, ils vont s'arranger pour vous dire que les 4 fleuves qui arrosaient le jardin. Uneori vor ajunge să spună că cele 4 fluvii care udă grădina. Vous l'avez deviné. Ghiciți ușor. C'est le pshat. Este pshatul, remezul, le drash, și, bineînțeles, et si vous lisiez la gymnastique qu'ils font, dacă v-ați putea imagina gimnastica pe care cum reușesc ei să facă să corespundă toate lucrurile astea. L'un des fleuves, même moi j'arrive pas à les retenir. Nici eu nu reușesc să le rețin. Mais j'ai dit ça avec humour, mais je sais que c'est important. Știu că este important. Alors par exemple, ils disent que le fleuve Pishon, parce qu'il y a de exemplu, râul Pishon. Alors là, bon, on peut leur accorder. C'est le pshat. Am putea să le acordăm asta, că este vorba de aceeași rădăcină. Pishonul ar fi pshatul. Gihon. Dar Gihon c'est le remez. Este ar fi remezul. Hiddekel. Hiddekelul ar fi c'est le drash. Este drashul. Et l'Ephrat, c'est le sol. Este solul. Ici, jusqu'où. Pourquoi? Parce qu'ils s'aperçoivent que. De ce? Pentru că ei își dau seama que la Torah dit à propos des 4 fleuves. Torah spune apropo de cele 4 fluvii. Que le fleuve sortait. Că fluviul ieșea de l'Éden. Din Eden. Pour aller arroser le jardin. Ca să meargă să ude grădina. Et à partir de l'Éden, iar din Eden, pardon. Iparer. Deci, pornind de la acest Iparer, qui veut dire se diviser. S-a împărțit, care înseamnă a se împărți. De là, il divise. Eh bien, bien sûr, regardez, vous n'avez pas vu ça? Le pshat, le remez, le drash. Deci, găsim rădăcina fiecărei modalități de... Pourquoi il se divise? De ce se împart? Oui, mais non, on est dans l'ordre de l'existence humaine, c'est fini. Deci am ieșit din logica existenței umane. Grâce à ce qui paraît arbitraire, ceea ce ar părea arbitrar. C'est en train de réveiller, comme tous les autres aussi, un enjeu humain fondamental, universel. Ei pot să găsească un aspect universal. On reçoit donc la Torah de l'Éden, la révélation. Obținem din Eden, din revelație. Cette Torah va descendre dans le jardin. Această Torah va coborî în grădină. Pour l'arroser. Pentru ca să o ude. Et malheureusement, elle va se diviser. Deși, din păcate, se va împărți, se va despărți. Parce qu'il manque le samach, le sod à Iparer. Pentru că lipsește acest sod. Et donc c'est grâce à la lecture kabbalistique. Deci, datorită acestei lecturi cabalistice, qu'on arrive à faire l'union des 3 interprétations. Să reușim să facă unitatea celorlalte 3 moduri de interpretare. Parce qu'ils sont en train de lutter contre ce qui s'est passé dans l'histoire d'Israël. Pentru că reușesc să înțeleagă tot ceea ce s-a întâmplat în istoria lui Israel. Et qui continue jusqu'aujourd'hui. Și care continuă până astăzi. La division. Diviziunea. Entre ceux qui. Între cei care. S'attachent au pshat. Se agață de pshat. Et ils ne veulent rien entendre d'autre. Și nu vor să audă altceva. On les appellerait les orthodoxes.
I-am numit ortodoxi, En fait, c'est pas orthodoxe, c'est dar de fapt nu sunt c'est ortodoxi, orthopraxe. sunt ortopraxi. Il faut faire ce que Dieu a dit, on en parlait tout à l'heure. Ceux qui s'attachent pas à ce moment. Attention, ce n'est pas des fondamentalistes. Deci trebuie să faci ceea ce Dumnezeu spune. Asta nu suntem încă în fundamentalism. Mais ils s'arrêtent sur le pshat. Dar ei se opresc la nivelul psalmului. Et puis ils croient que, Dar ei cred că, on va le voir avec Rabbi Akiva, o să vedem cu Rabbi Akiva, ils croient que lorsque ils tirent une loi, atunci când scot o lege, quelle que soit la nature de cette loi, oricare ar fi ea, sociale, politique, économique, etc., elle est déduite rationnellement, selon un raisonnement logique, și du texte biblique. o scoți pe un motiv rațional din textul Et biblic. ils croient que le Talmud Cred că Talmudul n'utilise que cette méthode nu utilizează decât această pour metodă prouver la halakha. pentru a întâlni la halacha, adică legea. Et une fois que la halakha est là, Odată ce la halacha e c'est fini, il faut acolo, obéir, il ne faut pas aller plus trebuie loin. să te supui necondiționat. Mais ça veut dire donc que quelle que soit ce que votre pensée, Asta ar însemna că oricare ar fi gândirea voastră, quelle que soit votre imagination, c'est pas oricare un va fi problème. imaginarea, Vous êtes jugé sur votre judaïté, sunteți judecați asupra iudaității voastre sur votre pratique. în funcție de practică. Vous ne mangez pas kasher, Dacă nu mănânci cașer, vous n'êtes pas juif. nu ești juif, nu ești iudeu. Voilà le drame du judaïsme aujourd'hui. Asta este drama iudeului de astăzi. Si je n'étais pas sûr que ça existait chez vous aussi, je ne l'aurais pas dit. Dacă ar fi și înapoi, aș zice. Et vous les rencontrez, cela. Mais ça ne veut pas dire qu'on va rencontrer le chassidim, etc. Vous voyez, attachés à Asta la nu e vorba că loi. te întâlnești în funcție de cum se îmbracă. Ça ne veut pas dire qu'ils ne réfléchissent pas. Asta înseamnă că, de fapt, ei nu reflectează. Ce qu'il y a, c'est dans l'histoire d'Israël. Ceea ce e important e că în istoria lui Israel C'est important de se donner à la pensée, à la réflexion, à l'interprétation, să te dedai aceste reflexii și interpretări, à déboucher sur des dérives de faux messianisme. că și ajungi la derive mesianice de tot Ça felul. veut dire qu'ils vous permettent de penser ce que vous voulez, Vă permit să vă gândiți orice, pourvu que tous les jours, soyez à la synagogue, vous mangez kasher. dar cu condiția ca să mergi în fiecare zi la sinagogă, să mănânci cașer și să împlinești practicile. C'est contre cela que luttait Jésus. De fapt, Iisus lupta împotriva acestor tip de practică, Mais ça n'avait rien à faire avec les pharisiens. care nu avea nimic de a face cu farizei. Regardez les pharisiens, les 4 niveaux d'interprétation, comment on les fait. Asta le întâlnim la cele 4 niveluri de interpretare. Ceci dit, il y avait sûrement parmi les pharisiens des hypocrites. Cu siguranță că existau între farizei ipocriți. Tous ceux qui entrent à la messe, Toți cei care merg la liturghie, Oui, c'est la même chose. c'est d'intention. nu putem să le facem proces de intenție, C'est dans l'ordre spirituel. ține de ordinul spiritual. L'ordre de la spiritualité, c'est l'ordre le plus dangereux. Ordinul spiritual este cel mai periculos C'est l'essentiel pour l'être humain, și este esențialul pentru ființa umană, mais il peut glisser dans la pathologie. dar poate să alunece către patologie. Comme c'est là, juger quelqu'un d'après son extériorité. Cum ar fi, de exemplu, să-l judeci în funcție de exterioritatea sa. Ceci dit, nous sommes d'accord. Asta înseamnă că suntem de acord. Quand vous êtes convaincu à partir d'une expérience, Când ești convins în funcție de o experiență personală, eh bien, témoignez-en. dă dovadă de asta. Vous êtes convaincu qu'il ne faut pas voler. Ești convins că nu trebuie să furi. Oui, il n'y a pas de problème, nous sommes tous convaincus qu'il ne faut pas Toți voler. suntem convinși că nu e bine, nu ai voie să furi. Vous voulez construire la société sur l'interdiction du vol, c'est très bien, c'est Poți să formidable. construiești o societate, e foarte bine să pe această principiu. Vous pouvez dire ce que vous voulez, c'est respectable, Puteți să spuneți orice, e respectabil, mais c'est quand je vous vois ne pas voler dar când vă văd că nu furați, que je découvre votre conviction intérieure. eu descoper convingerea interioară. Ça c'est clair. Et donc ils n'ont pas tellement tort, ils ont raison. Deci n-au complet, deci au și ei partea lor de dreptate. C'est le monde Michel, il paraît. Dar acest Ishpara, Ça devient, il paraît, c'est une position fermée sur soi este o poziție închisă în sine, et qui apporte. care conduce către diviziune. Et c'est un grand, grand problème Asta este o mare problemă qui continue jusqu'à aujourd'hui. care continuă până astăzi. C'est là, avec le type de Midrash. Il y a le Cu acest Midrash. tip de midrash,
il y a le Midrash. Midrash Haggadah. Acest Midrash Haggadah. Vous voyez, Haggadah, et il y a le Midrash Halacha. Și un Midrash Halacha. Halacha. Le Midrash, l'interprétation Haggadah. Des histoires. Haggadah, ça vient d'un verbe qui veut dire raconter. Deci Haggadah vine de la un verb care înseamnă a povesti. Raconter. Autrement dit, tout ce qui occupe l'imagination, l'interprétation, les problèmes théoriques, les problèmes métaphysiques, comme ça. Deci toate problemele care țin de teorie, de metafizică. Avec le Midrash, c'est-à-dire avec un discours symbolique. Un discurs simbolic. Par le remez, par le... Da, și toate metodele. Tandis que le Midrash Halacha, il a pour objet de tirer la Halacha marché, c'est-à-dire la loi de la conduite. Deci acest Midrash are ca scop obținerea comportamentului, modului de comportament. Aceasta este legea. J'ai lu dans la Torah qu'il faut manger kasher. Eu citesc în lege că trebuie să mănânci alors kasher. il faut interpréter. Atunci trebuie să interpretezi, să Parce que la Torah ne le dit pas. Pentru că Torah oricum nu o spune. Comment concrètement je dois manger kasher? Cum trebuie să mănânc eu în mod concret kasher? Il y en a qui interprètent, qui lisent le texte biblique. Sunt unii care citesc textul biblic dans cette optique. în această optică. Mais ils ont raison. Și au dreptate. Il faut dire la halakha, il faut me dire, moi je suis convaincu qu'il faut faire Shabbat, mais dis-moi comment il faut faire Shabbat. Est-ce que je peux aujourd'hui prendre le téléphone? Est-ce que je peux prendre le bus? Je ne sais pas. La Torah n'a rien prévu d'esclave. La seule interdiction que donne la Torah, c'est interdiction du feu le Shabbat. Deci singura interdicție pe care o oferă Tora referitoare la respectarea șabatului este să nu aprinzi focul. Dar nu spune dacă ai voie să vorbești la telefon, dacă ai voie să mergi cu autobuzul, toate lucrurile astea. Elle dit tu ne travailleras pas le Shabbat. Deci se spune că nu ai voie să muncești. Mais qu'est-ce qu'elle appelle travail? Dar ce înseamnă pentru ei muncă? Ce e muncă? La ce se referă? Alors on a un texte de Talmud, un traité sur les 63 qui s'appelle Shabbat. Există în Talmud un text care e dedicat sabatului. Et c'est un des plus gros. C'est unul din cele mai groase. Et il vous dit, si vous l'avez lu en entier, mais il faut des années. Dacă ca să o poți citi în întregime, trebuie ani de zile. Il vous dit ce que veut dire travailler. Care îți explică ce înseamnă a munci. Et comme ça, si vous l'avez étudié, și dacă după ce l-ai studiat, vous n'avez plus besoin de rabbin. Nu mai ai nevoie de rabin. Vous pouvez vous-même savoir ce qu'il faut faire, ce qu'il ne faut pas faire. Pentru că știi singur ce ai de făcut. Sau ce n-ai de făcut. Si appuyer sur un bouton, c'est un travail ou pas. Dacă a apăsat pe un buton înseamnă a munci. Intră în categoria. Alors de même, il y en a qui s'attachent au drash. Alții se atașează mai degrabă acestui dăraș. Il y en a qui s'attachent au remez. Alții se atașează de remez. C'est comme chez l'historien, il n'y a pas seulement l'historien, il y a plusieurs historiens critiques qui ne sont pas d'accord. Așa cum sunt și cu istoricii, sunt tot soiul de istorici. C'est le même problème chez unii mai critici. Mais cette division compréhensible chez les historiens, această diviziune comprensibilă referitoare la istorici ne peut pas être compréhensible. Nu poate fi înțeleasă. Pour des gens qui se réclament du même texte. Pentru persoane care se reclamă de la același text. Alors ça fait que chacun va choisir son optique. Fiecare, asta înseamnă că fiecare își va alege propria optică. Il se divise. Și se va diviza. Et ça devient des sectes. Și în felul ăsta se nasc sectele. C'est l'origine. Este originea. Depuis les Maccabées. Începând cu Macabei. On va faire bientôt Hanouka. O să sărbătorim în curând Hanuka. Il y a les divisions. Se nasc diviziunile. Les pharisiens, les sadducéens, les esséniens, les boéticiens, les boéticiens. De la boétie. Les zélotes. Zeloții. Et puis les judéo-chrétiens sont venus nous empoisonner encore. Judéo-creștinii care s-au adăugat. J'avais pas assez. Ca și cum ar fi exista suficienți. C'est vrai que c'est un problème. Observați cu ce probleme se confruntă Isus. Il a pensé retrouver l'unité d'Israël. El a încercat să regăsească unitatea lui Israel. Et les kabbalistes disent, iar cabaliștii spun, pourquoi ils se divisent? Pentru ce s-au divizat acolo? Parce qu'il n'y a pas le sod du
Pentru că nu există Parce un qu'il y a pas sol le sol. înăuntru qui puisse leur montrer comment care să le réunir arate cum să se reunească. Et d'une manière générale, on Și va în dans le mod Talmud, general se observă în et Talmud comme Rabbi Akiva, Rabbi Meir, Rabbi Shimon, că acești rabini, Mair, Akiba și ceilalți, Shimon Bar Yochai, dont on dit qu'il était l'auteur du Zohar, mais și Shimon acesta care ar fi autorul Zoharului. voyez ici, on voit que c'est eux qui ont décidé de la loi. Asta înseamnă că ei au stabilit legea. Mais quand on suit le raisonnement dans le Talmud, Dar când urmărește raționamentul în Talmud, on voit qu'ils étaient au courant de ce qu'ils faisaient. dar tocmai ei erau conștienți la curent cu ceea ce săvârșeau. Et aujourd'hui, beaucoup de rabbins Și astăzi foarte mulți rabini attachés au Midrash Halacha, atașează acest midrash ils ont halacha raison, il n'y a pas là, on și est au pas dreptate. Sinon, moi, je mangerais plus cachère, je ne ferais pas Eu n-aș mai mânca cașer. Oui, ils ont raison. Et ils s'attachent à étudier le texte Ei se atașează la studierea textului, de studierea pour textului, déduire une loi. pentru a deduce o lege, C'est ce qu'il faut. ceea ce e important. Mais c'est devenu, ils ont constitué un statut juridique dans le judaïsme. Dar în felul acesta ei au constituit un statut juridic iudaismului Qu'ils ont détaché du sod, pe care le-au despărțit separat de sod, c'est-à-dire de la métaphysique. de aspectul metafizic. Mais est-ce qu'on peut détacher une conduite de la métaphysique? Dar poate fi oare despărțită o